2. Pe ordinea de zi. Un proiect de hotărâre inițiat de Consiliul. Punctul 2. Consiliul Local al nu să rămână consemnat pentru acesta, privind aprobarea achiziției serviciului de realizare unui portal web online interactiv pentru primăria municipiului Poldea, în vederea realizării obiectivelor propuse privind transparența în administrație și promovarea localității. Comisia 1, vă rog frumos, ce poziție? Favorabil cu mențiunea că urmă să se țină o ședință. S-a ținut astăzi la ora 11. Ne informez un pic. Da, vă informez după ce comisiile... Favorabil. Favorabil, da. Comisia numărul 5, vă rog frumos. Favorabil cu discuții legate de raportul de specialitate al compartimentului tehnic al primăriei. Dacă s-au întâlnit și a fost favorabil. Eu o să citesc, stimați colegi, pentru a se consemna și video. Că dacă spunem doar punctul 2, cei care le urmăresc în înregistrări nu își dau seama, nu înțeleg despre ce este vorba. Deci nu e doar așa o plăcere de-a mea. Bun. Haideți să discutăm puțin. Eu aș dori să expun proiectul. După cum știți, de aproximativ un an de zile promovez în mediul online o propunere de a se modifica și la noi la Poldea modalitatea în care primăria prezintă în mod transparent date din cadrul activității sale. După cum știți, site-ul pe care are primăria acum este de o calitate medie, nu este nici cel mai prost, nu este nici cel mai bun, numai că are carențe în ceea ce privește periodicitatea cu care datele sunt puse pe acest site, plus faptul că există foarte multe date care pe site-urile altor municipii mai evoluate ca noi sunt puse. Luând în considerare că și normele metodologice ale legii 544 au fost modificate de curând, care este o cerință a societății civile până la urmă, care dorește ca pe site-urile administrațiilor publice locale să existe cât mai multe date, domnul primar a acceptat această propunere a societății civile, a luat legătura cu subsemnatul în calitate de consilier local. Am avut mai multe întâlniri în care am stabilit de comun acord cu administrația locală o schiță, o schiță teoretică, cum ar trebui să arate acest portal. Ulterior m-am pus pe treabă, m-am consultat cu specialiști din domeniul de la mai multe firme, IT din București, care se ocupă cu acest lucru. Deci ne-au trimis feedback-ul. Astfel s-a ajuns la o soluție în care se propune un portal interactiv. Astăzi am avut discuția și cu șefii direcțiilor din primărie. I s-a explicat că modalitatea de lucru cu acest portal va fi foarte simplă. Cu cât programul este mai complex și conține mai multe module, cu atâta cel care lucrează are posibilitatea să-l folosească mai ușor. Este ca și cum ai dau un exemplu primitiv, dar din păcate așa trebuie să se înțeleagă, nu primitiv, mă scuzați, simplu, în care, ca și comunicarea prin e-mail. Vreau să vorbesc sau să pun ceva pe... Mă loghez pe e-mail, atașez niște documente și le trimit. Numai că aici se va face în mod public. Acest portal, în criteriile tehnice, are niște specificații înalte, are un motor de scurtare performant, are criterii și în ceea ce privește reactivitatea firmei care va câștiga această licitație, în așa fel încât dacă există probleme cu acest portal, să fie rezolvate în timp, cei care vor câștiga tot prin criterii, sunt obligați timp de un an de zile să asigure asistență tehnică și să sprijine administrația locală, orice problemă se ivește. Exista o mică problemă, să spunem, în ceea ce privește modalitatea în care, în cadrul administrației publice locale, se va organiza fiecare direcție, care va putea să introducă date în mod independent pe acest portal. În urma discuției de astăzi, 95% dintre șefii direcției, mai puțină persoană, au înțeles despre ce este vorba. Singura persoană care a făcut, să spunem sincer, diferențe de opinie este șefa poliției locale. Nu discutăm, este o problemă internă a primăriei. Poliția locală, din fericire, ca să zicem așa, ca și cea de pus informații pe site, nu este de o natură atât de semnificativă, dar a primit asigurări de la domnul primar că se va rezolva în timp util și această problemă.
Și din câte am înțeles astăzi, toată lumea sprijină acest lucru. Trebuie să creăm un cadru. Nu uitați că și celelalte primării, chiar dacă în momentul de față, în aparență, nu au plecat la ei. Cu siguranță, în 2017, în banii modificării normatologice, vor trebui să-și modifice portabile. În ceea ce privește secțiunea pentru Consiliul Local, vă garantez și vă promit că această secțiune va fi cea mai evoluată din România. Voi lucra și voi pune la dispoziția cetățenilor din Codea informații multe, concise, clare, în așa fel încât cetățenii din Codea să poată să cunoască în mod detaliat activitatea. Da, aș vrea să invit pe toată lumea să se implice. Scuzați încă o chestie, vă rog să mă scuzați, domnul președinte, în ceea ce privește costul. Pentru că probabil există anumite suspiciuni, dubii față de cost. Vreau să precizez că la sfârșitul proiectului există prezentat un tabel detaliat cu orele de muncă care se vor face. Aceste ore de muncă sunt calculate în funcție de tarifele la care lucrează firmele IT profesionale din România. Veți observa în viitor, foarte curios, câte firme se vor prezenta la licitație, pentru că este foarte mult de muncă. Orele sunt destul de puține. Sperăm ca cele 2, 3, 4, 5 firme care vor veni să-și asume, au nevoi din calculele pe care le-au făcut specialiști de cel puțin 3, 4 programatori care se lucreze, între 2 luni de zi. Ca idee. De aceea, din punctul meu personal și nu neapărat, în ce am ținut opinie de la specialiști, prețul este un preț rezonabil pentru ceea ce se va obține. În măsura în care portalul nu va funcționa, dar eu zic că nu se va întâmpla acest lucru, va trebui să vă asum o răspundere a eșecului. Dar vă garantez că acest lucru nu se va întâmpla. Portalul va fi profesionist, va avea date, vom reuși să colaborăm foarte bine și cu administrația publică locală, cu atât mai mult că este un instrument de lucru foarte bun și pentru ei. Așa cum ne-am spus și astăzi, eu personal, de când să mai caut pe calculatorul meu în cele 15-16.000 de fișiere pe care le-am, de multe ori intru pe internet și îmi caut direct informația. Este mai simplu. Este mult mai simplu și mai rapid. Vă mulțumesc. Alte intervenții, vă rog frumos, punctul nostru de vedere, pentru că în campanie, toate formațiunile politice au susținut același lucru. Transparentizarea informației, da? ALDE susține acest proiect de hotărâre, mai mult decât atât, este absolut necesar, pentru că în cei 4 ani de zile de mandat, mă refer la ultimii 4 ani, partea legată de transparență a lipsit de săvârșire. Chiar și la răspunsurile pe care le primim în urma intervelelor făcute, de multe ori primim răspunsuri ambigue. E mai simplu așa, să găsim pe acest site toată informația și să ne culegem singuri răspunsurile și informațiile pe care vrem să le aflăm la un moment dat. Da? Eu aș mai avea o minute să încercăm să avem în vedere și o arhivă cât mai bogată cu acest site. Pentru că e adevărat că acum îl implementăm, acum îl aducem în funcțiune, dar e important și ce s-a întâmplat și să se găsească și ceea ce hotărârile Consiliului Local, de exemplu, din anii trecuți. Pentru că e important să avem o bază de acestea, să avem în vedere și o componentă mult mai lărgită a arhivei. Și vă rog frumos să vă implicați cu toții în toate formațiunile. Domnul Urdea? Dar nu este sigur. Este administrator, frate. Dar se ocupă pachetul și de situația asta. Vă rog frumos, domnul. Eu vreau doar să punctez munca pe care a făcut-o cu site-ul și cu materialul de până acum. Poate cei care au trecut prin așa ceva știu, este o muncă de nopți, de zile, în continuu. Însă aș vrea să punctez faptul că vom fi desfăcut de drum dacă reușim să punem site-ul de picioare la Codea. Și este un lucru cu care vom putea mândri toți, și noi în Consiliu și Executivul, dacă va funcționa. Și împreună cu un city manager, ce să nu spun, un city manager profesionist care poate să apară, aceste două lucruri vor fi premiza unei dezvoltări pentru administrație modernă, ceea ce eu personal nu doresc. Domnilor colegi, vă felicit, haideți să votăm. Domnul primar, vă felicit pe dumneavoastră și toată administrația publică locală. Vă rog. Da? Cine este pentru? Cine este pentru?
unanimitate a trecut și vă mulțumesc frumos. Bun. Punctul numărul 3. Îmi permit să-l citesc. Proiect de hotărâre inițiat de primarul municipiului Podea privind aprobarea decontării navetei cadrelor didactice pe lunile iulie și august 2016. Comisia 1. Aviz favorabil. Aviz favorabil. Discuții? Vă rog. Mă permite să completare la acest material. Ulterior, de primării către Consiliul Local, am venit și colegii tehnici Simon Menedinți, cu sumă de 865 de lei. Dacă doriți să se Vă rog frumos, domnule. Am încercat de la acest La Comisia am s-a avizat favorabil. Am înțeles. Există alte expuneri? Alte poziții? Haideți să votăm. Cine este pentru? Unanimitate.